Pentru a genera volumetria scaunului, vom folosi întâi comanda pipe, care generează o țeavă de-a lungul unui contur dat. Comanda se găsește în menu la solid, pipe sau tastați. Comanda cere întâi selectarea curbei de-a lungul căreia vrem să generăm o țeavă. Apoi raza pentru țeavă, pe care o putem arăta grafic sau acceptăm valoarea numerică tastată aici sau îi putem tasta altă valoare. Vreau să accept răspunsul implicit din paranteze unghiulare. Dau clic dreapta. Deci clic dreapta acceptă răspunsul propus de program. Apoi, opțional, mai putem pune și alte secțiuni, deci am putea crea o țeavă cu secțiune variabilă. Nu vrem. Ca să încheiem comanda, apăsăm, dăm clic dreapta sau Enter. Și iată că a apărut primul obiect tridimensional solid. Putem vizualiza mai bine modul shade. Și acum, ca să generăm pânza dintre cele două bucăți, țeava trebuie provizoriu ascunsă. Am selectat-o, clichez pe back și am rămas din nou cu această curbă care trebuie prelucrată pentru a obține ceea ce dorim. Și anume, trebuie tăiată doar porțiunea care folosește efectiv la generarea suprafeței. Cel mai simplu mod de a face lucrul ăsta este să selectăm curba și să o explodăm. Ea acum s-a desfăcut în bucățile componente. Și apoi selectăm numai bucățile dorite. Și printr-o comandă opusă lui Explode, prin Join, le unim. Comanda Join unește tot ce găsește că se atinge cap la cap, așa că au rezultat două profile. Prin aceste două profile putem trece o suprafață cu comanda Loft. Comanda e mai generală de atât. Poate crea, să zicem, ca exemplu, o suprafață care trece prin oricâte profile cu condiția ca ele să nu se intersecteze una între ele. De exemplu. Și se folosește foarte des pentru a conecta două curbe, cum e cazul acestora. Putem să selectăm curbele și apoi să dăm comanda, sau invers, întâi dăm comanda și apoi selectăm curbele. Comanda se găsește la Surface, Loft, și acceptăm opțiunile implicite care ar trebui să fie stilul normal și Do Not Simplify, dacă nu e așa, modificați. Cu ocazia asta s-a generat o suprafață, tot așa curbele au rămas pe loc, dedesubt acolo, și suprafața e creată pe baza lor, ca și traseul liniar, ca și o curbă. O suprafață poate fi modificată prin apăsarea tastei F10, care ne permite accesul la punctele ei de control, de pildă. Acum, dacă reafișăm țeava, lucrurile arată cam așa. Și ar putea arăta și mai bine dacă pânza asta, sau plastic, ce vedeți voi, ar fi întins pe deasupra țevii și nu să pornească din mijlocul țevii.
pentru a muta pânza la fața țevii, de fapt trebuie să desenăm o suprafață paralelă cu cea existentă. Și aceasta se face prin folosirea comenzii offset surface. Surface există aici, offset surface, sau tastați offset SRF, suprafața la care ducem paralelă e asta, enter. Direcția în care construim paralela depinde de cum a generat programul suprafața. Acesta e un caz în care contează fața pozitivă, fața negativă. Programul tinde să construiască paralela spre direcția pozitivă. Dacă această direcție nu ne place, putem să clicăm pe suprafață pentru a schimba direcția de paralelism. Nu e cazul. Distanța la care facem paralelă trebuie să fie egală cu raza. Dacă nu am folosit raza 1, o putem modifica de aici. Iar opțiunea lose face să construiască o suprafață mai fidelă ca distanță, să respecte fidel distanța de 1 în toate punctele, sau nu. Deci în varianta lose egal yes, distanța nu va fi respectată fidel, însă vom obține o geometrie la fel de ușoară și ușor de modificat cum e cea inițială. Deci lose yes se folosește de câte ori. Nu avem nevoie de ceva extrem de riguros. Iar opțiunea solid no pune, opțiunea solid, dacă e activată, o să pună și canturi pe între cele două suprafețe, aceste canturi. Și iată rezultatul.